Și continuăm pe același subiect, succesul. Insistăm cu succesul. Ce înseamnă succesul? Succesul este diferit pentru fiecare. Succesul fiecare îl percepe diferit. Succesul e ceva ce noi ceilalți putem vedea cu ochiul liber, dar fiecare la poate atinge în pași diferiți. Când zic eu de persoasiune, de perseverență, cred că știu ce zic. Tocmai pentru faptul că am ajuns unde sunt eu astăzi prin perseverență, prin persoasiune, prin tot ce se înseamnă move forward. E bine, cum am spus, succesul este perceput de fiecare diferit. Pentru fiecare succesul înseamnă altceva, dar el poate fi văzut cu ochiul liber. Sunt o persoană de succes, am un job de bine plătit, conduc o mașină foarte scumpă sau scumpă, am un ceas foarte scump, mă îmbrac în haine stilate, am un lifestyle foarte costisitor. Și asta înseamnă un succes vizibil. Și mai e un alt fel de succes, un succes că exprimat prin modul meu de viață modest pentru ceilalți, prin faptul că am un business care îmi aduce bani, îmi pot crea un lifestyle confortabil și pot lua decizii care să mă facă să mă simt fericit. Asta iarăși este un succes, nu? Și vizibil pentru ceilalți. Mai este succesul pentru persoane. Deci am stabilit deja că succesul diferă. Ce nu am stabilit este că succesul nu neapărat îți poate aduce împlinirea, succesul nu neapărat îți poate aduce fericirea. Și că nu succesul este responsabil pentru fericirea ta, pentru starea ta de bine, nu, sub nicio formă succesul, ci succesul este cu totul altceva decât împlinirea și fericirea. Progresul în viața noastră, progresul continuu, te poate duce la fericire și poate aduce fericirea.